Un miros îmbietor de lavandă s-a simțit astăzi în Parcul Herăstrău, la târgul special organizat pentru cultivatorii acestei plante. Micii producători din întreaga țară s-au strâns și au pus la vânzare produse naturale românești făcute chiar de ei din propria cultură. Cu mic, cu mare, vizitatorii s-au bucurat de o atmosferă parfumată chiar în mijlocul capitalei. Festivalul Lavandei i-a adus la oaltă pe toți cei care apreciază produsele naturale și fac din culturile lor adevărate surse de sănătate. M-am gândit să fac asta pentru că online am reușit să promovez diversi oameni, mici afaceri, și m-am bucurat tare mult că se poate și am zis să fac și fizic. Scopul meu e ca producătorii să vândă și să simtă că e o șansă și că se poate. Mulți cultivatori de lavandă sunt din ce în ce mai descurajați, desființează culturi. Iar cei care nu au renunțat la afacerea lor au acum ocazia să-și promoveze munca. Au beneficii atât pentru piele cât și pentru sistemul, să spun așa, al nostru de relaxare. Avem atât gama de creme pentru ten, cât și produse pentru îngrijire corporală, scrap pentru corp, ulei hidratant și în perioada asta de vară și un ulei bronzant pentru piele. Produse de lavandă din cultura noastră proprie de lavandă, pe care o creștem ecologic, adică nu folosim pesticide, erbicide. Avem ulei esențial de lavandă, apă florală, săculeți cu flori uscate. Chiar și turta dulce și-a făcut loc printre produse. Cererea este foarte mare pentru aniversări, mărturii, pentru nunți, botezuri. Printre cultivatorii de lavandă și-au făcut loc și alți artiști plastici, iar cei mai fericiți au fost copiii. Să facem un bol, să facem o cănuță, să facem o vază. O să-ți iasă foarte bine. Un bol albastru. Un bol albastru să facem. Hai să vedem cum îl facem. Ia, pornim. Bagă mâinile în apă. Bagă mâinile în apă. Și după aia pornim aici să se rotească roata. Da? Și îmbrățișăm, uite așa. Aceasta este o imprimantă 3D cu ajutorul căreia putem printa cam orice vrem. Așa, dacă ne uităm la ea, nu prea se cunoaște mare lucru, dar dacă o punem în lumină, atunci o să vedem poza din spate. Târgul va fi deschis până duminică la ora 20.